Autoritățile sunt dispuse să soluționeze problemele abordate de cetățeni în campania electorală. Pentru aceasta urmează să fie definitivat un plan de acțiune elaborat în baza solicitărilor adresate de cetățeni. O declarație în acest sens a făcut-o președintele în exercițiu Vladimir Voronin la o reuniune cu factorii de decizie. Potrivit unui comunicat al Serviciului de Presă al președinției, printre problemele invocate de cetățeni figurează și restabilirea unității teritoriale administrative raionul Căinari, dezvoltarea infrastructurii acestuia și a bazei tehnico-materiale. Voronin a insistat și asupra soluționării problemelor de ordin personal ale cetățenilor. Un alt subiect al discuțiilor a vizat procesul de realizare a programelor naționale, conectarea localităților la conducta cu gaze naturale, aprovizionarea acestora cu apă potabilă, reabilitarea drumurilor. Șeful statului a accentuat importanța intensificării eforturilor de creare în localitățile rurale a întreprinderilor mici de prelucrare a producției agricole în vederea accelerării procesului de dezvoltare a infrastructurii rurale și creșterii nivelului de trai a populației la sate. Președintele a indicat Ministerului Administrației Publice Locale să asigure evidența și controlul asupra procesului de implementare a planului de acțiuni.